băieți, e 7 dimineața, ne îmbrăcăm și mergem la serviciu. Ne vedem de pe drum. Doar ce am ajuns la Cristi la garaj, e ora 8:10 dimineața și are deja o mașină pe elevator cu un schimb de ulei aproape făcut. Mi se pare imposibil. Am plecat acum de la al 7-lea service. Nu găsesc să cumpăr ventilele pentru aer condiționat, mie îmi scapă freon pe acolo. Nu știu ce se întâmplă, par a fi niște ventile de aer condiționat care nu le găsesc nicăieri, nu găsesc să le cumpăr noi decât în set din acela universal, unde îmi dă 100 de ventile și e 5 milioane setul. Mergem mai departe, mai căutăm, să sperăm că găsim. Bun băieți, deci plimbarea asta de 4 ore după ventile prin oraș ne-a fost în zadar, au fost bune,
Băieții au băgat freon, aerul merge perfect și acum o luăm din loc și mergem spre un ghid de fugă. Am plecat de la freon, am făcut 5 km și mașina nu mai bagă aer. Nu mai se aude compresorul. Cât de norocos pot să fiu? Cât de norocos pot să fiu? Nu se învârte nici ventilatorul, compresorul nu mai țâcăie, nu mai se aude nimic. Nu e posibil să fiu așa norocos. Bun, am terminat la unghi de fugă, ne-am întors la băieții cu freon. Au pus înapoi aparatele pe mașină, mașina are freon, nu are pierderi. Problema mi-a spus că e din compresor. L-am sunat pe Cristi, am vorbit cu el, am explicat situația și mi-a zis că e posibil să fie un contact imperfect sau să fie compresorul stricat. O să mă duc la el în zilele următoare și o să vedem despre ce e vorba. Până atunci am rezolvat foarte multe probleme la mașină. Am schimbat roțile, am schimbat toată bucșeraia, am anulat toate erorile din bord. Așteptăm să rezolvăm și cu aer condiționat și mașina este gata. În afară de roți și de bucșeraie, am rezolvat și senzorul de pe radiator, cel care făcea ventilatorul să meargă în continuu. Am rezolvat și siguranța între trepte. Acum ventilatorul merge pe toate treptele, frâna de mână. Am rezolvat foarte multe la mașină. Mai rămâne decât să rezolvăm aerul condiționat și mașina este ca nouă. Bun băieți, am revenit. Ieri n-am mai apucat să filmez nimic când am plecat de la Cristi. Am avut niște treabă. Să știți că s-a rezolvat problema cu aerul. A fost vorba de un simplu contact imperfect la senzorul de aer condiționat. Acum că a auzit și Cristi cum merge ventilatorul pe toate treptele, mi-a spus că am o problemă și cu ventilatorul și probabil de asta mi-a ars și siguranța între trepte. O să trebuiască să mergem să verificăm și treaba asta. Trecând peste problemele întâmpinate, cu puțin timp și efort am reușit să readucem mașina asta la viață și să o facem să meargă incredibil de bine. În sfârșit putem să ne bucurăm de cum merge mașina și să vedem cum acest proiect începe să prindă roade. Ușor, ușor ne apropiem de sfârșitul proiectului, dar mai avem câteva chestii de făcut la mașină. În episodul următor o să curățăm tapiseria și o să reparăm fețele de uși pentru că sunt rupte, după care o să putem să punem mașina pe net. Acestea fiind spuse, ăsta a fost episodul de astăzi. Ne vedem data viitoare. Sper că vă place noul meu look. Am vrut ceva mai fresh, fără păr lung. Și ne vedem în următorul episod. Până atunci, eu am fost Mihai, v-am pupat. Pa!